Haideți să vă arăt cum puteți să arătați așa. Prima oară, ca să luați badiul, trebuie să scrieți aici B-O-D-Y trim. Și e ăsta, stați puțin, ăsta cu Nike, ca să arătați așa. Da, aici pantalonii ăștia, așa. Părul îl găsiți aici, fără cod, fără nimic. Nu știu, pe aici, pe undeva. Așa. Ăsta. Și pentru față și gene, intrați la ochelari și scrieți la search. Haide, odată. Aoleu. Stau, băi. Scrieți. Stați puțin că F-A-C-E. Și dați pe 3. Asta e fața și genele sunt separate aici. Și eventual vă puneți geanta asta albă și vă trebuie doar picioarele groase și pam, așa o să arate. Deci e foarte, foarte fain.